Odată ce bazele zborului au fost puse, întreaga lume s-a schimbat, iar de-a lungul anilor, industria aviatică a cunoscut o evoluție impresionantă, reușind să ne aducă în față unele dintre cele mai rapide avioane supersonice pe care înainte cu un secol nici măcar nu ne le puteam imagina posibile. Schimbările principale au apărut în decursul celui de-al doilea război mondial, iar războiul s-a desfășurat pe noi fronturi din pricina acestui fapt. Cele mai mari inovații în acest domeniu au evoluat în principal în decursul perioadei naziste din Germania, când au fost dezvoltate unele dintre cele mai ambițioase proiecte și arme. Astăzi există o serie de aeronave care reușesc să depășească viteza sunetului, iar astăzi vă prezint cele mai rapide avioane supersonice de luptă din lume. Sukhoi Su-27 este avionul rusesc rival al avionului de luptă american F-15. Viteza maximă pe care acesta o poate atinge este de peste 2,35 Mach, care se traduce în 2500 de km pe oră. Acesta a fost construit pentru a deveni direct un concurent direct al avioanelor americane F-15 Eagle și F-14 Tomcat. Pentru că atinge ținte aflate la o distanță de 3530 de km, acesta devine un adevărat adversar în orice luptă. Sukhoi Su-27 a intrat în posesia forțelor de luptă sovietice în 1985 și avea rolul de a apăra împotriva bombardierelor americane. Până în acest moment au fost create 800 de avioane supersonice de luptă, intrând în serviciul mai multor state, dintre care amintim și Etiopia, Angola, Indonezia și Ucraina. F-111. Acesta este percursorul iconicului Grumman F-14 Tomcat și se află pe locul 9 în topul avioanelor de luptă ultra-rapide. F-111 atinge o viteză de 2,5 Mach și designul inovator este proiectat începând cu anul 1960. Acesta a introdus o serie de inovații tehnice pentru avioanele militare de serie. Aripile cu geometrie variabilă, turboventilatoarele cu postcombustie și construcția este cea care îi permite aeronavei să care o greutate de 13.600 de kg, ceea ce o face să devină indispensabilă în cadrul unor lupte pe front. F-15 Eagle, iconicul Vulture, ar putea avea o perioadă lungă de viață, care va fi prelungită mai mult de 2025. Acesta are aceeași viteză impresionantă ca F-111 de 2,5 Mach, dar este ceva mai grațios. El este produs de McDonnell Douglas, care este actualul Boeing, și vine echipat cu două motoare cu postcombustie, fiind capabil să zboare în orice condiții meteorologice. Acesta a fost proiectat pentru forțele aeriene ale Statelor Unite și a zburat pentru prima dată în iulie 1972. Mikoyan Gurevich MiG-31 este un interceptor supersonic de luptă care a fost conceput pentru Uniunea Sovietică. El este primul avion de vânătoare rusesc care nu doar că atinge o viteză de 2,83 Mach, dar este de asemenea echipat cu rachete de rază lungă de acțiune. Mikoyan MiG-31 a fost proiectat pentru a apăra spațiul sovietic de bombardierele strategice americane cu penetrație de joasă altitudine și de rachetele de croazieră.
Numărul total de avioane supersonice MiG-31 au fost de peste 500 de bucăți și datorită capacității sale de a zbura cu o viteză supersonică la orice altitudine, acesta rămâne un model care este de așteptat să-și continue utilizarea până în 2030. XB-70 a fost prototipul unui bombardier strategic nord-american, foarte avansat și de foarte mare altitudine. Acesta poate atinge o viteză de 3 Mach, fiind mult mai rapid prin comparație cu Mikoyan MiG-31 și avioanele de luptă americane precum F-111 și F-15. Din acest motiv, construirea acestui avion a îngrijorat Uniunea Sovietică, care a răspuns prin crearea interceptorului MiG-25 Foxbat. Aceste avioane supersonice de luptă nu au avut un serviciu activ pentru că au fost construite prea puține prototipuri, dar XB-70 Valkyrie a fost creat în ideea de a intra și ieși cât mai rapid din câmpul de luptă. Mikoyan MiG-25, după cum am menționat anterior, a fost conceput de Uniunea Sovietică pentru a putea contraataca ofensiva nord-americană. Interceptorul sovietic MiG-25 a fost inaugurat în 1964 și s-a aflat în serviciu până în 1970. Avionul de luptă atinge o viteză de 2,83 Mach, dar poate ajunge până la 3,2 Mach, însă cu riscul de reducere a duratei de exploatare a motorului. Acesta a fost un simbol al războiului rece. El a fost produs în 1190 de exemplare și a avut un serviciu activ atât în forțele armate ale Uniunii Sovietice, cât și de alți aliați ai săi. F-12 este un avion de interceptare introdus în 1964 și care putea atinge o viteză de 3,35 Mach. Acesta a fost precursorul unui avion mai rapid denumit SR-71 Blackbird. Acesta a atins o viteză record de peste 3200 de km pe oră, la o altitudine de 24 de km. F-12 este cel mai mare avion de vânătoare construit vreodată. SR-71 și-a primit porecla de mierlă din pricina designului său, care îl face să fie stabil în construcție și mișcări. Acesta este un avion de luptă cu rază lungă de acțiune și care poate atinge viteze de 3 Mach. SR-71, pe lângă că avea încorporat un radar de scaune a rutei, el putea chiar și să întrerupă comunicațiile și radarul inamicilor. Acest avion strategic de recunoaștere și-a dobândit numele de cea mai rapidă și silențioasă armă de luptă. X-15, un avion de luptă care se aseamănă prin construcția sa cu o rachetă, a fost dezvoltat în 1955 de echipa de aviație nord-americană. Acesta deține recordul pentru cel mai rapid avion care poate fi condus de om, atingând o viteză de 6,7 Mach și altitudini de peste 30 de km. X-15 avea capacitate de a atinge marginea spațiului și se folosea de propulsii care, în mod normal, erau integrate în construcția unei rachete. Deși este cel mai rapid avion creat, îl alocăm doar pe locul 2 în topul cu cele mai rapide avioane de luptă și veți vedea în curând și de ce. Locul de întâietate în topul avioanelor supersonice de luptă îl primește Falcon HTV-2, care este un vehicul ultra-rapid, experimental și care nu necesită un pilot. Dezvoltat ca parte a proiectelor Falcon
DRRPA, acesta poate atinge viteze impresionante de 20 meci și reușește să își învingă toți competitorii în materie de rapiditate. HTV2 a fost creat cu scopul de a colecta date și poate parcurge o distanță de 4000 de kilometri în sub 15 minute. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a fost de folos, nu uitați de like, share, subscribe, iar noi ne revedem data viitoare. Toate cele bune!